Salutare domnilor și bine v-am găsit la un nou episod de vlog. Episodul cu numărul 5 din pregătirea mea de concurs. Mai 10 zile rămase până la naționale, primul meu concurs. Astăzi vreau să vă arăt din nou câteva mese de ale mele. O să mergem la sală, o să dăm un antrenament așa de pump mai mult, să ne pompăm, să aducem sânge mușchi. Vom merge la sală, cum am spus, ne vom întâlni cu toți băieții grei acolo. Clienții lui Eze, antrenorul meu, Ezechiel 97, îl găsiți pe Instagram dacă vreți. E foarte bun, știe ce face, cu el mă pregătesc în momentul de față. Și da, eu zic să vă uitați la tot videoclipul pentru că în primul rând aveți ce învăța și în al doilea rând o ieși ceva frumos. Jucați puțin spatele ăsta. Cam așa stă treaba. 10 zile până la primul concurs. Voi participa la Early Junior, Man Physique și la Beginners. E o categorie de începători. Cam asta e abdomenul. Veți vedea mai multe în videoclip. Și vizionare plăcută. Pregătirea meselor. Aici fierbem niște piept de pui. Aici s-a făcut orezul. Sarea a fost cântărită tot. Aici e elementul meu de bază. Ai, stai așa că e și tabuc. Se vede cam prost, îmi pare rău, dar n-am ce să fac așa. Asta este dovlăcel verde la cuptor, preferatul meu, cum îl fac așa. Pun un pic de sare și cam mai îl mănânc de obicei cu piept de pui și cu orez, după cum puteți vedea. Cam asta se mănâncă. Cam aceasta e forma. Cu forma asta mă prezint la 10 zile în afară. Ne apropiem de Peak Week, ultima săptămână de concurs. Astăzi suntem în 21, mai avem 10 zile și urcăm pe scenă. După cum puteți vedea, destul de definit, se văd cam toate detaliile. Aceasta e prima masă pe ziua de astăzi. Avem cartofi, carne de vită și 2 ouă. Cam așa arată a doua masă. Mâncăm și mergem la sală. Facem un antrenament forță. Dăm niște posing cu băieții. O să ne întâlnim cu mai mulți, veți vedea. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Suntem aici cu băieții la antrenament, pregătire concurs naționale. L-avem pe Sergiu, lasă și pe Dean un pic, că tu te-am văzut. Pe tine te-am mai văzut. Ana și Sergiu, scuză-mă, Dean. Nu Dean, Denis. Și cameramanul, campion european, karate. Karate Kid. Cobra Kai. Nu ai telefonul la tine. E l-am încărcat. Să zici, poți să intri la mine pe TikTok.
Oi. Oi. Vai, domnule, rapid. Bun. Ia, ce ești tu vrei acum? Să fac pe video. Acelează 4. Una, întinde. 2, nici n-are vele. 3, încă una. Ții jos. Ține. Întinde, strânge. Ține acolo. Bun. De-aia. Ana. Ana. Dă-ne și tu ceva, Sergiu. Hai, drop să da? Și tu vrei să... Mai două, rapid. Ține acolo în față. Ține. Ce bine să văd și venă, Sergiu. Ha. Ce-i place să facă de-asta? Narcisist. Ușor. Nu tinde brațele chiar așa, atât de complet, că nu te ajută pe nimic să duci mult mai în față. 3, așa. Mai 2 metri. Bravo, Denis, Ține în capăt. Revii ușor, mai 2 rapidă. Una. Bun. Bun. Cine? Ana? Ana. 5, ușor. Ține acolo să lăs. Ușor, revii, lent. Bun, lasă jos. Asta. Ha. 8. Ușor, o secundă acolo, revii ușor. Aia, 1. 2, încet. 3. 4. Sau vreți în engleză? 4, 5. Exact. 5, încă 3 repede. Aici doar, aici. Da. Ușor. 2. Ține acolo, ține aici. Vii ușor. Ha. Ușor. Hai, 1. Lasă un moment pe scenă, fă de acolo în spate să vadă bine. Nu faci poziție tot atât. Și nu bine acolo. Pe dreapta. Bun? Pe dreapta. Vezi de mine, hai să. Da. Ai pierdut-o, eu de nou. Bun. Lasă-l față un pic. Așa. Pe dreapta. Dreapta. Ăla mă ajută, atât, ăla. Mai, ăla. Nu sânge pieptul. Scoți spatele, atât. Bun. Bun. Pauză. La mine eu, ei
au și prevenire, nu ca o cabină prezentare singură. Au individual, dar nu trebuie să facă ce faci tu. Ei trebuie la nivelul pământului, așa, cu capul lor. Așa. Numai nu strângi, pieptul nu strângi. Clar, deci numai spatele scos la poziția asta. Chiar și brațele, ține-l așa până unde ies. Deci nu scoți nimic, numai spatele. Scoate spatele, atât. Și un pic, talia merge în spate. Deci, Lăsați locurile până copii. în cap, da? Și oglinzile acolo unde sunt oglinzile, aia stărbite, dar băgați acolo jos, da? Pe scaun. Ei, tu de aici de undeva, ori de aici, o să vii de spatele scenei, ori din partea lor. Aici și scări, da? Eu acum mă urc pe scenă, da? Eu urc pe scenă. Continuă să filmezi, că pozezi. Și mergi, o să fii ceva pe scenă care te orientează unde să te pui. Te pui, dă un X, spre exemplu, aici, te pui aici. Și ce să faci? Nu zici nimic ce să faci. Prima dată faci cum să faci. 22 ești numărul, da? Bun. Poți să fii mai aproape. Uite pe scenă numărul 21, 22, 23. Dar merg unul în spate la altul. Înapoi. Ce am zis? În linie. Ce număr ești tu? 21. Cum să fii 21? 23. Bun, tu e 22 Ideea și 21 Sergiu. 23. Intră pe scenă numărul 21 Sergio, 22 Denis, 23 Dean. From pose. Un pic mai mult pe aplicat. Dean, numărul sus, dreptul. Stângul mai jos numărul. La dreapta. Intercostal, Sergiu. La dreapta. Numărul 22 face schimb cu numărul 21. Desfă mai tare. Numărul 22. Așa. Numărul 23 mai tare, desfă spatele. Asta. La dreapta. Zâmbim. Și cu capul în pământ. Băiatul din capăt. Așa, 23. așa, așa. La dreapta. Hai, care e cel mai bun? Hai, hai, hai. Hai să vedem care e cel mai bun. Hai, pozați cât mai bine. Umărul drept sus. Dean. Mai sus umărul drept. Că-l cobor. Așa. Așa. La dreapta încă o dată. Din poziția asta schimbăm 22 cu 23. Merge prin fața, așa, în spate. Hai că față. Hai, aceeași poziție, da? Sergiu, deja ai pierdut abdomenul, deja ți-am văzut burta. Strânge acolo. Strânge abdomenul. Stai în poziție, da? Dean. Dă talia în spate și lasă-l față un pic. Așa. La dreapta. Sergiu, mâna dreaptă destul mai tare spatele. Aia. Acum mai bine. La dreapta. Bun. La dreapta. Hai, dați tot la asta, la poziția asta. Că vă spun îmi place un câștigat din poziții. De-aia, în piciorul ăla care e doit, așa să fie doit. Da? Aia. Bun. Din poziția din față, El, da. cel mai bine arată da. După scenă, da? Și vin și acolo. Bun, veniți acolo, nu în spate, la da? Bun, următoarea categorie. Numele. Hai, nu merge de cât de blocat. Același nume. Nu trebuie, na. Da, mai nu trebuie. Bun, categoria o să fie senior, o să zic, da? Dar nu suntem senior toți. Senior o să zic, înălțime 1,75 plus, că toți aveți 1,75 plus. Bun. Numărul 21. Care e? Eu. Și la 22? Eu. Așa, 23. Bun. Următoarea categorie. Men's fizic senior 1,75 plus. Numărul 21, Sergiu. Numărul 22, Denis. Numărul 23, Dean. Aici? Aici? Și aici, pic distanță de voi. From pose. Poziția cu fața la arbitrii. Hai că aveți o clindă. Poziția cu fața la arbitrii. Dați tot, dați tot.
sulit. Genunchi sulit. Bun. La dreapta! Nu așa crăcănați. Zâmbim, zâmbim, zâmbim. Aici s-ar arbitri jos, da? Bun, 23, ok. Și Foarte bine de Sergiu. poziția asta. La dreapta? Da, sunt întors Sergiu cu spatele aici. Diferență mare. La dreapta. Asta cu spatele. Zâmbim, da? Hai să se pe scenă. Ne batem dintre noi. Nu văd la Denis. Așa. Dean? Denis, nu mai știu că eu, na, tot cu. Dacă nu se vede. La dreapta. Dați tot la poziție din față, că aici stați cel mai mult. Dați tot aici. Pieptul sus de ea, nu te faci amic, fă de mare, ți-am zis. Mare, mare, faceți-vă mare. Umărul lui de la mâna care Ăsta l-ai ridicat. Da, ăla, da. Și vezi că ți-te plasat mâinile la bucurie. Așa. Mă un pic sus, bate. Voi acum și la tine, Sergiu, acum, da, bun și la tine. Sale? Hai! Bun! La dreapta. Acum da, Sergiu. Acum, da, au ieșit. Dați tot, dați tot. Denis, umărul ăla din spate, lasă un pic mai jos. Așa, și ăsta din față jos. Bun, la dreapta. Îmi place să jucai contra abdomen, tot timpul. Nu pierde. Sergiu bine la spate, bine Chidu, copilul la spate, bine și Dean la spate, mă mâna asta. Așa, relaxat, așa, relaxat, dă așa. Așa, la dreapta. Sergiu, voi nu? Bun, Sergiu. El trebuie să se întoarcă un pic mai așa. Și întoarce-te mai bun. Că nu te văd cu totul. Asta nu ne mai facem așa tare. Am multă vreme sus. La dreapta. Hai să mă, poate stați 20 minute pe scenă, să văd atunci. Ce arbitri aici. Umerii Sergiu mai coboră sus. Umerii, nu, atât. Spatele mai sus. Mâna în șold, Denis mai jos, așa. Să fie sub oblic acolo. Și picioarele un pic mai adunate, că prea de asta nu știu, prea La dreapta. depărtate. Pare prea împrăștiat la picioare. Bun, asta. Denis, foarte bine, Denis. Bine, asta lui Sergiu, asta e cea mai bună. Bine. Bun. Îmi bagă în buzunar. Bun. 22 face schimb cu 23. La front pose, toată lumea. Dean, umeri în spate, tati. Umeri în spate. Uite la Denis. La Denis cu stătă. Da, da, așa, super. Așa, așa, tati, așa. Zâmbim, tragem aer. Uitați cum spun eu. Bun, bine, bine, bine. Zâmbim, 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 zâmbim. La dreapta. Hai, ultima tură. Dați tot, dați tot. Hai. Zâmbim. Scoatem tot ce e bun aici. Hai. Care e cel mai bun? La dreapta. Hai că vă mișcați bine. Vă prinde bine simularea asta. Mai ales așa care nu mai fost. Știi, Ana? Că văd tensiunea aia, bam, bam, la dreapta, la dreapta, la dreapta, de poziții în poziții. La dreapta. Haideți. Bun, bun, ia. Ce simpatic. Aoleu. La dreapta. Fă cum vrei să te să văd. O, da. Ce fain se vede. Mi-e place mult. Așa. La dreapta. Mi-e place maxim așa. Cum crezi? Mai repede. La dreapta. Haide să vedem. Ne și grăbim puțin, dar și poziția corectă să fie, da? Sub presiune, care să vedem care. Ai, ai. 21 schimbă cu 23. 22 rămâne. Ce faci? Nu poți să faci asta pe scenă, fratelor. Adică poți, dar
Îți dai seama. Bun, 22 se schimbă cu 21. La dreapta. Nu vă mai zic nimic acum, legat de ce greșiți. Vă dați seama singur, că nu o să aveți oglindă, nu o să aveți niciun care să vă spună. La dreapta. Hai, dați tot, ultima poziție. Hai. Asta la toți trei acum lui. Mâncava și Da, la toți deci trei. la toți trebuie și de asta acum. Care dai o șaurmă, știi cum e? Deci asta chiar la toți trei Sergiu, fă ieșit puțin, acum. ți-a zis. Bun, băieți. Puteți părăși scena. Aștept bani curent. Avem aici masa de după antrenament. Nu te uiți și mie alea? Toate acum, dacă Băiatul își face shake aici. Shake-ul de... Fă și mie, mă. Stai că nu se vede. Mamă, ăla-i. Bine e. Dă și tu ceva, Sergiu? Bun, domnilor, și cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, dați un like, puteți da un follow aici pe Instagram, l-aveți aici. Aveți Instagramul lui băieți în descriere, aveți tot ce vreți în descriere. Eu am fost Denis, sper că v-a plăcut videoclipul. Bye!